O să vă propun povestea omului tămăcită de Ion Pribeagu. În ziua a 8-a, Dumnezeu Preasfântul, care a făcut și cerul și pământul cu soare, flori, lumină, vânt și ceață, să-și încunune această mare operă, a strâns vețuitoarele în grădină, de la ichtiozaur la jivină, și om, și leu, și flutur, și măgar, și elefant, mamut, și jaguar, hipopotam, furnică, zebră, miel, lăcustă, armăsar și porumbel. Și arătându-i se lor de sus, a pogorât și omului i-a spus: tu, omule, micuța mea insectă, ești creațiunea mea cea mai perfectă. De aceea tu ești hotărât anume să stăpânești de acum întreaga lume. Ocean și mare, câmp și deal și vare, cu întregul nimb și fiori și minuni, și în toate ale tale vei spinteca văzduhuri și genuni cu transatlantice și cu irasate și te vei bucura, iubitul meu, de toate. Fecioare cu ochi plini de primăvere, ți-or procura și atmosfere și plăceri și vin și flug de nopți cu mii de stele și pași cu arii de vis și peruzele. Biruitor a tot ce te înconjoară, vei cuceri a lumilor comoară, tronind ca un titan printre titani și vei trăi 30 de ani. Puțin. Na. 30 de ani? Mă atât? Răspunse omul: vai, pentru atâtea bunuri care îmi dai, comori de vis, de baș și de festin, eu cred, mărite Doamne, că-i puțin. Și-o am zis la fel. Mă fac stăpân pe o lume de povești și când să-i storb nectarul, mă jertfești. Atâtea bucurii și atât senin, e prea puțin, stăpânul meu divin. O fi, dar mai așteaptă, zise înaltul. Am să-ți mai dau din ce iau de la altul. Rotindu-și blând privirea în careu, spre bou se îndreaptă bunul Dumnezeu. Și zise: tu, pentru că ești bou, atunci ți-am hărăzit cele mai grele munci. Să tragi la juc o viață de durere, să suferi umilințele în tăcere. Cu creierul tu să nu poți gândi, cu limba ta lungă să nu poți vorbi, să nu te învie nici soarele, nici luna, să ai ochii plini de lacrimi totdeauna, nici când să te odihnească dimineața, să ragi, să rume gearba neîncetat și ca să-ți fie viața mai grea, tu, boule, să fii încornorat. În suferință crâncenă și mută, ca orice bou, trăi vei ani 100. E prea mult, Doamne! Pentru atâta jale, prea mare-i harul bunătății tale. Răspunse Pietru bou, plin de suspine: mai ia din ei și te-o-i slăvi în veci. Bine, exclamă Dumnezeu, prea bine, dă-i omului din ei vreo 20.
S-a auzit din bălării, iar domnul către câine rar vorbi. Tu, câine, iată, cât ai să trăiești, să dai din coadă și să lingușești. Să stai în două labe, tu vei ști și credincios stăpânului să fii. Să mâri și să muști pentru un ciolan și egoist, bănuitor viclean, să latri către lună aiurit, să lingi nuiaua care te-a lovit. Ținut de unii în puf, de alții în lanț, să fii și polițist și comediant. Să urli și să-ți furi codrul de pâine și să mori singur, singur, ca un câine. Și astfel, printre javre și dușmani, să-ți duci întreaga viață 40 de ani. Răspunse câinele grivei. Prea mult, Doamne Zău, îmi mai ia din ei. Bine, îți iau, îi zise domnul. Treci și omului mai dai vreo 20. Veni la rând maimuța din poveste. Văzând-o cât de șugubeață este, eternul domn al zărilor și al humii, i-a zis: tu ai să fii de râsul lumii. În pechice și cu vopsea pe față, vei dănțui la circ ca o paiață, vei face tumbe în cerc pe trambuline, să-și bată joc copiii toți de tine. Zurlie să te cață, să faci saltul și să te arunci dintr-un copac în altul, să-ți joci, să cazi în cap și în picioare și dosul să-l arăți la fiecare. Te vei hrăni cu ierburi și castan și ai să trăiești vreo 40 de ani. E prea mult, Doamne! Și s-a atât de mică! A zis maimuța cu mișcări zece. De ți se pare că e prea mult, maimuțică? Dă-i anii tăi omului vreo 10. Așa că omul nostru, cum vă spui, trăiește cei 30 de ani ai lui cei mai frumoși, cu visul și avântul cu care l-a îndrednicit preasfântul. Iubește, înalță imnuri către soare, femei și vin și flori și sărbătoare. Se îmbată de succes și de noroc, se azvârle în vraja culmilor de foc, trăindu-și, după cum îi zise scris, 30 de ani de cântec și de vis. Pe urmă începe lucrul nou, să-și trăiască anii cei de Sensuat. Un indiciu capital ca și intrat în regnul animal. Face copii și în pragul dimineții trage amar la jugul greu al vieții. Se îndârjește lumea să o răstoarne și, ca tot bou, poartă deși doarne. După 50 de ani, de azi pe mâine, devine rău și latră câine. Viclean și egoist și infidel, îi se tot pare că ai ceva cu el. Te mărie cu anasâna, te lingușești apoi și îți pupă mâna. Și bântuie din toate câte spui că vrei să te înfluți din tot ce-i lui.
devine din dinam de gringolată și ca un câine, dă și el din coadă. Apoi începe pietul găcăuță să-și trăiască anii de maimuță. Se împuținează în trup, încărunțește, ar vrea să zburde, dar se împleticește, se înconvoaie jalnic ca o drâmbă, face figuri frivole și se strâmbă, din șolduri atârnă cărnuri vechi, îi crește păr pe nas, este un neg, devine surd și chel. Și cei mai tineri își bat șoptie. Copiii chicotesc cu el în cor și mulți șoptesc ca dat în mintea lor. Până într-o zi, cu membrele inerte, ochii închide. Dumnezeu să fie. Așa că dacă judeci o lecuță, te naști un înger blond și mori maimuță.